îndrăznit. Nu de îndrăzneală duc eu lipsă, Bayazid. Aș putea să-ți iau viața. Țara și oastea ți-ar rămâne ca un trunchi fără de cap. Îi rămâne inima, dar n-ai să o faci. Ce m-ar putea opri? Mândria. S-ar spune că ți-a fost frică de mine și nu ești încă atât de slab să nu speție ce spune lumea. Apusul pe care te îndrept și vei să-l cotropești, dar la părerea căruia ți-a atât de mult. Apusul, zici? În locul lor aș fi la Dunăre cu toată suflarea să-l opresc pe Bayazid. Am să spur castelele lor trufașe, catedralele lor mărețe. Voi da calului meu ovăz în pristolul din Roma. Apărând acest apus, vrei tu să pieri? Eu vreau să las fiilor mei moștenire întreaga Europa. Mai întârzia destul. E timpul să ne înțelegem. Cât timp picior de străin în armată îmi calcă pământul țării, nu. Nu toți ai tăi sunt ca tine. Știu. Dar cât voi trăi eu și cei care îmi seamănă, nu ne vei supune nici tu, nici alții. Asta e moștenirea pe care voi eu să o las. Nu înțelegi că n-am timp? Dacă m-aș opri acum pe sfântul drum al biruinței, supușii mei s-ar uita în jur, că a trezit odată din somn și primul la care ar sări să-l sfâșie aș fi eu. Am fost prea sincer cu tine. O să-ți pară rău. Ce vrei? Ascultă-mă și pe mine, Bayazid. Noi suntem pe aceste meleaguri de la începutul începutului. Toți cei care au avut să cucerească apusul pe aici au trecut. Dacă au fost să fie învinși, tot pe aici s-au întors pe stepele lor. Noi am stat. Acum v-ați ivit voi, mulți puternici. Te-am ascultat spunând că ți-e teamă de ei tăi. Nu mă mira. Cel ce nu are în gând decât cotropire, în primul rând îi spune pe ai săi, altfel nu poate să facă din oameni fiară de prată. Noi avem alte legi, ale răbdării, ale omeniei și înțelegerii cuvincioase a lumii. Dacă mă vei învinge, Bayazid, vom lupta mai departe, în păduri, în stâncile Carpaților, în cetățile Ardealului și ruinele lor. Păcat! Tu ai vrut așa.